minciuna. Iar încurcă. Băi, dar în ce costă creditul ăsta pentru mine? Nu, pentru tine creditul ăsta înseamnă scheme. Dar vă imaginați că el așa toată viața, iată, toată cariera lui, prin asemenea metode și-o construită. De fapt, noi nici nu ne grăbeam să-l semnăm atât de urgent, pentru că acolo erau unele întrebări care au fost adicate și din Parlament. Nu, asta e minciună. Problema nu e în creditul, că vine creditul. Problema e în faptul că l-au dat ruși. Minciună! Când tu mergi la bancă ca să iei un credit, nu cumva ești atent la fiecare cuvânt acolo? Și nu cumva când citești acest contract, nu te gândești că tot e ok, că tot o să fie bine, dar te gândești, dar nu cumva vreodată, peste 2-3 ani, cuvântul ăsta s-ar putea să fie interpretat greșit. Asta e ideea. Când citești contracte, nu ești super optimist, dimpotrivă, ești foarte precaut. Problema e în fapt că un acord de finanțare negociat prost, un text vag, care permite foarte mult spațiu de interpretare, a fost semnat netransparent, probabil cu încălcări de legislație, cu prejudicierea intereselor țării, a fost semnat cu Federația Rusă, care este deseori imprevizibilă cu Republica Moldova. Lucru care, da, s-ar putea să amplifice unele riscuri, dar nu e vorba de faptul că unica problemă e că rușii n-au dat. Noi avem nevoie de bani, dar noi avem nevoie de bani care nu ne fură din viitor. Argumente juridice sau argumente de constituționalitate din opinia noastră a instituției prezidențiale nu sunt? Asta este minciună. Dacă încă și acordul ăsta nu mai are argumente juridice, probleme în acest împrumut sunt mai multe. Textul lui, de exemplu, în esență permite ca datoriile unor companii private să se transforme în datorii de stat. Și aceste 200 de milioane să se transforme peste noapte în 300, în 400, în 500. Datorii care nu tu ai luat-o, dar tu trebuie să o plătești. Asta e periculos. Niciun fel de credit privat nu poate fi garantat de stat și nici nu va fi niciodată, doar în cazurile când este o decizie a Parlamentului. Asta e și problema, că Parlamentul s-ar putea să decide pe viitor, în baza acestui articol, ca datoriile private să transforme în datorii de stat. Textul acestui acord permite așa interpretare. Vă rog să fiți atenți, nici măcar nu neagă înțelegerea noastră a acestui punct. Ei nu spun că noi nu avem dreptate cum îl interpretăm, ei spun că riscul ăsta nu o să se materializeze decât cu acordul Parlamentului. Și Parlamentul nostru, încă o dată, e vestit pentru decizii tâmpite. Faza cu soluționarea disputelor este la fel periculoasă. Se alege o țară terță, credibilă, unde părțile, în caz că apar neînțelegeri, pot să vină și să se judece într-un fel, da? Să se numește arbitraj. Păi iată că acest acord nu prevede așa mecanism. Spune că toate disputele și toate neînțelegerile vor fi soluționate prin consultări, da? Prin intermediul consultărilor bilaterale. Ceea ce spune că se exclude orice arbitraj internațional și părțile vin, se așează la masă și discută, stârguiesc. Formulat e desigur că părțile vor depune efortul ca întreprinderile rusești să aibă aceleași drepturi, să nu fie discriminate. Asta este formularea birocratică, așa, subtilă. Companiile rusești și nicio altă companie nu sunt la moment discriminate în Moldova prin legislație. Punctul ăsta nu este necesar. Existența lui este un pericol în sine, chiar dacă și el textul e inofensiv. Haideți să ne imaginăm că vine o companie rusă la un ministru corupt din Moldova și eu spun, asta e realitatea, da? Haideți să acceptăm că noi trăim într-o țară coruptă cu demnitari corupți. Vine directorul la o companie rusă și spune, în baza punctului din acordul ăsta, eu, iată, am această problemă care trebuie să fie soluționată.
Ministrul este corupt și acceptă mită și în baza acestui punct se comite o ilegalitate. Formal, totul este ok. În realitate, situația este altă. Însă și negocierea acestui acord a fost foarte netransparentă. Aproape, nu că netransparentă, a fost secretă. Unicul document pe care l-am văzut noi cu toții, societatea, a fost deja acordul semnat. Și asta e deja un motiv ca să fim vigilenți și să fim suspicioși. Poate dacă nu negociau în secret, poate dacă ne includeau pe noi, de exemplu, în proces, atunci textul acordului era să fie mai bun, pentru că aceleași rezerve și aceleași obiecții noi am putut să le formulăm mult mai înainte. Și scopurile oponenților noștri nu sunt economice. Dacă ar fi fost argumente și raționalmente economice, atunci ar fi fost de acord că avem nevoie de resurse și haideți să mergem înainte. Practic ne invită să-i dăm argumente economice că noi nu avem nevoie de finanțare. Dar cine a spus asta? Dimpotrivă, noi am spus că noi avem nevoie de finanțare și avem nevoie de finanțare ca să creștem economia. Nu să o îngropăm timp de criză, nu o să generăm nici suficiente locuri de muncă, nu o să generăm nici creștere economică și o să rămânem și datori. Iată viziunea de soluționare a crizei a lui Dodon. Noi nu putem să ne permitem să gândim așa? Încă o dată, investițiile în economie trebuie să fie calculate așa că ele să aducă creștere. Și un economist ca Dodon trebuie să știe asta. Când arunci bani în groapă pe proiecte care n-au fost studiate, nu știi care e fezabilitatea lor, nu știi cum anume o să influențeze ele economia, cum aceste cheltuieli o să genereze creștere economică, atunci tu pur și simplu rămâi dator. Dar, stimați concetățeni, credeți că alții ar fi făcut față mai bine situației decât actuala guvernare? Eu sunt absolut sigur că alții ar fi făcut față mult mai bine decât actuala guvernare. N-aveau să minte, aveau să comunici cu experții, nu cu politicienii, aveau să ia decizii curajoase și nepopulare, dar necesare, ceea ce ei nu fac. Aveau să includă pe toți care sunt gata să ajute. Nu aveau să umble cu scheme pe timp de situație excepțională. Nu aveau să umble cu achiziții netransparente. N-aveau să fure. N-aveau să facă târguri politice pe ministere și pe tot felul de instituții pe timp de pandemie, n-aveau să țină sub asediu justiția să-și centralizeze încetșor puterea, n-aveau să facă foarte multe tâmpenii pe care voi le faceți. Deci alții, cu siguranță, aveau să o facă mult mai bine, n-aveau să mintă parlamentul, aveau să fie sinceri cu oamenii, aveau să discute, aveau să comunice. Alții ajutau oamenii să înțeleagă, introduceau măsuri clare. Nu are nimic una cu alta.